Bună dimineața! Este ora 6. Dușul e făcut. Astăzi o să ne îndreptăm spre Reșița, unde vom participa la evenimentul Dacia Classic organizat de Retromobil și secția Dacia din Retromobil. Să sperăm că totul va fi în regulă și de data asta. Avem un traseu de aproximativ 500 de km pe sens. Asta via Cluj, Deva, Lugoj, iar la întoarcere o să venim pe Timișoara, Radu-Oradea, satul mare. Sunt un pic mai mulți kilometri pe partea aia, deci undeva un total de peste 1000 și ceva. Se apropie de ca număr de kilometri de raidul pe care l-am organizat în Polonia. O să vedem ce se mai întâmplă pe drum. Să sperăm că o să fie toate bune. O să facem și un litraj să vedem în țară la traficul pe care îl avem cât este consumul. Rămâne să ne auzim pe drum. No, știi, ăsta ungurește toate. Eu rămas setat din Ungaria. Numai în ungurește. Radio Transilvania, auzi, mă? Bine că știu ungurii de noi. Suntem aproape de Dej și plouă, din păcate. Greu la deal cu boi mici. Care mă întreabă dacă duc Dacia pe trailer la eveniment. Am ajuns cu bine la Reșița, la eveniment. Mergem să ne cazăm și vedem ce-a fi zilele următoare. Încă sosesc participanții. Salutare! Suntem la Oravița, la ieșire. Am oprit să alimentăm. Mergem către Sasca Romană. Am alimentat ultima dată la Turda și de la Sighe la Turda mi-a ieșit un consum de 6,3 litri la sută calculat, ceea ce e foarte ok. Iar acum am mai alimentat. O să fac paritatea și la următoarea intervenție o să vă spun și cât am consumat de la Turda până la Reșița. O parte din grupul pe care l-am închegat aici la Reșița. O Dacia 1100 foarte frumoasă al lui Iulian. O portocalie la fel.
Am băgat un pic dacile pe câmp, la umbră, să-și amintească de vremurile în care erau în vogă, în vremurile lor de glorie. Și le șade bine așa la umbra prunului, la umbra nucului. Suntem la un picnic. Facem o pauză și pe urmă ne urmăm programul mai departe. Sunt colegi veniți din toate colțurile țării, cu toate genurile și culorile de Dacia, de la 1100 până la 1310, TX, TLX, inclusiv Renault-uri mai vedem aici. Un Renault de Suedia mai era pe aici, un taxi de Columbia. Toată lumea a încercat să prindă câte o bucățică de umbră. Un Renault frumos, Tel. Verde 57 din 72. Franțuzească vorba aia. Un 70 al 40 și un Renault 12 TS suedez, model suedez. Asta e un pic interesant. Scaun LTS și ștergătoare la faruri și spălător de far. Foarte interesantă mașină. Cum să bag o Dacia pe câmp corect? Dacia lui Ovidiu, a.k.a. Purcica, băgată pe câmp aici pe urzici. O pantă, frate, aproape că e cu tampoanele pe jos. Deci, ceas, știe Dacia. Dar o să desfaci pe partea, la toți sunt aici. O mai pui și pe cric din când în când, ca să meargă treaba ca uns. Greu va fi astăzi. Berea curge, ghiță-i tranșat. Cioanele fierb și puii se bronzează. Toarce. Și dacile stau la umbră, la hogine. Colegul deja a băgat-o pe câmp. E bine. Miliția veghează la buna desfășurare a evenimentului. O să îi fac și un video de prezentare la un moment dat. Nu știu când, dar o să-i fac. Dacă veniți în zona Reșița, vă recomand să treceți și pe Lașură, la lac, menajat o plajă, se poate face baie, apa e destul de caldă pentru un lac atât de mare și între munți, dealuri. E foarte ok.
bineînțeles, amatorilor de lacuri sau râuri, fiecare unde am învățat să nutăm, fără profesori și bazine olimpice. Ne întoarcem spre casă de la Dacia Classic. Am mai apucat să filmez după ziua de ieri. Am fost la Sasca în Română, la masa organizată de Rotaru, după care ne-am dus la un lac în apropierea Reșiței și am făcut o baie bună acolo, mai făcusem de Brănișeu. Dimineața am plecat din Reșița în jur de ora 10 și am venit pe alt traseu. Am venit pe partea de vest, pe Timișoara, Arad, Oradea și acum suntem spre Carei. Ne îndreptăm spre Carei, după care o să mergem pe Satu Mare și Negrești și Sighet. Vedem acum la ce oră să ajungem și o să vedem și kilometri și consum. Am ajuns cu bine de la Reșița. Trebuia să o spăl pentru că era plină de muște și de tot felul de substanțele astea care se mai întâlnesc pe drum, acid și așa mai departe, că am prins și ploaie. Bine, am mai fost spălată mașina de câteva ori pe Reșița. Îmi place să fie rețeaua contaminată. Astea era mai târziu. Aceea n-am mai filmat și astăzi am decis să facem un duș ca să putem pune frumos în garaj curată și pregătită pentru următorul eveniment. De la Reșița am făcut un calcul. Ca și distanță, ca și kilometri sunt în jur de 1344 sau mai exact 1344 de kilometri pe traseul Sighetul Marmației Reșița, cu plecare încolo pe Cluj, Deva, Lugoj și întoarcere pe Timișoara, Arad, Oradea, Satu Mare, Negrești, Oaș, Sighet. Am făcut și un calcul privind consumul. De la Sighet la Turda, unde am alimentat prima dată de la plin la plin, vorbesc, am ieșit la un consum media de 6,3% în condițiile în care din Maramureș spre Cluj am doar dealuri și munți de trecut. Deci putem zice că merge la un regim de munte. Iar de la Turda până la Oravița, unde am alimentat următoarea tură, am scos un consum, aici include autostradă, majoritatea traseului, de 6,2%. Iar la întoarcere pe traseu pe care l-am făcut am mai alimentat la Arad și de la Arad până acasă nu am mai alimentat, mi-a rămas aproximativ jumătate de rezervor. Am avut un calcul și media per total pe 1344 de kilometri mi-a ieșit undeva de 6,2 litri la 100 de kilometri, ceea ce eu cred că este nu bine, ci extraordinar în condițiile în care, nu știu, de nou Dacia avea un consum undeva la 7, parcă dat de fabricant sau așa ceva. Am mai avut la video anterior din Polonia comentarii privind veridicitatea aspectelor privind consumul, deci privind datele privind consumul, și vă spun acum că cei care nu aveți încredere în datele pe care vi le comunic, deși n-am niciun interes să vă comunic ceva eronat, vă fac o invitație deschisă și o provocare în același timp. Facem un traseu de 1000 și ceva de kilometri, internațional sau național.
Iar dacă consumul, în calitate de copilot, bineînțeles, iar dacă consumul este cel pe care vi l-am comunicat eu, să suporte carburantul, contravaloarea. Deci, chiar mă ține să fac și această provocare. Așa că o să mai urmeze niște aventuri cu mașina asta. Mai am avea un tur României la un eveniment pe care îl organizăm din Maramureș, fabricat în România, tot sub egida retromobilului. Dar o să vedem până în august cum reușim să ne organizăm și dacă vom putea participa și la acest eveniment. Ca și kilometri, evenimentul de la Reșița Dacia Classic m-a scos mai mult, deci am făcut mai mulți kilometri prin țară decât raidul internațional pe care l-am făcut în Polonia. Raidul acesta cu turul României s-ar putea să fie mai mare ca și număr de kilometri, deci mai mulți kilometri. Deci eu ți-ar rezistă, se comportă bine. Asta e mașină de 20 de vedere și funcționează perfect la calitatea carburanților și a uleiurilor pe care le avem în ziua de astăzi. Ne vedem la data viitoare.